Vreau să încerc iertare de la soția mea. Am vrut să fac un cadou de 10 ani. Nu s-a primit. Ei întotdeauna îmi spunea că eu nu sunt romantic, nu știu să iubesc, toate toată lumea știe că o iubesc. Și la 10 ani am vrut și eu și prima dată în 10 ani și eu romantic. Prima dată am dat un buchet de flori și prima dată am vrut să fac o călătorie de 2 zile. Toată lumea știa de lucrul ăsta. Numai că acum plânge și nu-i bucuroasă de călătoria asta. Сейчас спою. N-am vrut așa să iasă, dar așa a ieșit. Eram sigur că nu va fi nimic. Mi-au spus că ultima ședință pe 18, dar parcă intuiam eu că Moldova și vrei poate fi și am rugat-o, zic, hai plecăm numai pe 2 zile, că mă tem eu ca să mai fie ședință de plen. Și am decis să plecăm ca să lipsesc ziua de luni și jumătate de zi de marți, că mă gândeam că dacă ceva să fie comisia miercuri și joi să fie un plen și așa am crezut. Da. Măcar toată lumea știe că ne-am căsătorit și toată lumea știe că domnul Ioniță are 10 ani la căsătorie. Aleleu, cum am gurișoara, mă. Ei încă nu apreciază chestiunea asta, dar sper ca să aprecieze. Спасибо. Ты заходи, если что.